Meditație ghidată, chakra cu numărul 6, al treilea ochi. Această meditație te va ajuta să activezi și să echilibrezi chakra cu numărul 6. Aceasta te ajută să ai o intuiție bună, să vezi lucrurile cu claritate, să știi ce ai de făcut în diferite momente dificile, să știi să interpretezi semnele și ceea ce simți de pe plan subtil. Această chakră, fiind echilibrată, te ajută să știi sensul spiritual al anumitor evenimente din viața ta, să vezi și să înțelegi legătura dintre cauză și efect a tot ceea ce ți se întâmplă sau li se întâmplă oamenilor din jur. Nu vei fi neapărat un clar văzător, dar echilibrarea acestei chakre te va ajuta să vezi lucrurile ca un tot întreg, puzzle-ul mai complet și te va ajuta să navighezi mult mai ușor prin viață. Iar acum să începem. Așează-te comod sau întinde-te. Respiră de câteva ori adânc. Inspiră, expiră, inspiră, expiră. Observă cum aerul se așează și creează spațiu în interiorul tău. Un spațiu care devine tot mai larg și mai vast cu fiecare inspirație. Iar fiecare expirație te ajută să faci acest spațiu și mai încăpător. Lași în interiorul spațiului tău psihic un spațiu liber pentru nou, pentru altă perspectivă, pentru a simți cu adevărat ce înseamnă libertatea. O libertate care îți dă posibilitatea să simți că ești acest spațiu. Respiră în continuare, observând cum respirația ta deja a devenit profundă, lentă. Corpul tău și mintea ta devin relaxate. O relaxare suficientă pentru ca orice schimbare de perspectivă care va avea loc în această meditație să fie ușoară și firească. Respirația ta te ajută să te conectezi cu ceea ce simți și totodată, atunci când o încetinești, atunci când o observi și ea devine tot mai lentă și mai profundă, aceasta are ca efect liniștirea minții. Mintea ta devine atentă și liniștită și astfel creează spațiu pentru ceva care vine din afara minții, de undeva, de unde mintea nu are acces. Mintea fiind un fel de ecran pe care se perindează tot felul de semne, simboluri, sensuri date anumitor informații și adevăruri. Sensurile însă nu se nasc pe ecran. Ecranul este doar o mică parte dintr-un univers întreg
plin cu informații, fie ele utile la moment pentru tine, fie nu. Astfel, respirând lent și profund și îndreptând atenția spre interior, ecranul se curăță de tot ceea ce ești obișnuit să vezi pe el, inclusiv de toxine informaționale care te încarcă și îți încarcă ecranul, astfel încât pe el nu poate apărea informație cu adevărat valoroasă pentru creșterea ta interioară, pentru conectarea ta cu partea spirituală din tine. Vom merge acum în chakra cu numărul 6, care se află în interiorul capului tău, undeva în mijlocul capului, în spatele ochilor. Acolo este o sferă de energie de la care pornesc două conusuri. Dar azi vom merge anume în sfera de energie. Are o culoare albastru închis, indigo, și cuprinde în sine un întreg univers, întunecat, dar totuși larg și clar. Un spațiu imens se ascunde în această chakra. Am să te rog să pătrunzi în interiorul ei și să simți că ești mic în energia ei. Este atât de mult spațiu aici și este atât de vast acest spațiu clar, limpede, rece, dar este o răceală a înțelepciunii care știe fără să se implice emoțional, vede fără să încerce să schimbe. Pătrunde în această chakra și stai în interiorul ei. Observă cum valuri de claritate te inundă. Este un spațiu atât de vast, atât de limpede, chiar dacă are o culoare închisă. Îți creează această claritate în care pur și simplu știi. Observă cum, aflându-te în această chakra, te conectezi cu întregul, dar nu la nivel de compasiune universală sau unitatea inimii, dar conștiința ta devine una cu universul, la fel de largă și vastă cât universul. Conștiința ta se extinde și se face infinită. Știi pur și simplu cum se simte universul energetic și spiritual. Observi cum se întâmplă procesele în univers, chiar dacă acum nu le poți explica. Simți și vezi cum conștiința ta a devenit conștiință universală. Simți cum conștiința universală
cunoașterea universală. Respiră prin tine, fără aer. Pur și simplu există prin tine. Acest spațiu imens, care pare să nu conțină nimic, este umplut cu energia conștiinței universale. Chiar dacă pare gol, este mai plin decât ți-ai imaginat. Simte această plinătate în acest spațiu infinit. Simte-te pe tine una cu acest spațiu. Observă cum conștiința ta se face una cu conștiința universală și acum poți simți, știi cum se simte această conștiință universală. Este o claritate de nedescris. Lasă-o să-și facă spațiu în interiorul tău. Observă cum se schimbă totul în interiorul tău. Observă cum se simte corpul tău, mintea ta, toate ritmurile din interiorul tău. Observă cum întreg universul poate fi simțit de tine acum. Lasă această nouă stare să-și facă spațiu în ceea ce ești și ceea ce simți. Și având încredere că procesul va continua și că poți reveni la această meditație de câte ori ai nevoie. Acum, încet, încet, observând ce s-a schimbat la realitatea exterioară, poți reveni la aici și acum. Respirând profund, mișcându-ți corpul încet, încet și când ești gata, deschizând ochii.